dragile mele, și bine v-am regăsit! Săptămâna trecută am luat parte la 3 cursuri în cadrul școlii de Beauty Vlogging by L'Oréal, unde am aflat lucruri extrem de interesante și importante pe care vreau să le împărtășesc cu voi. Cu siguranță ați auzit deja de acidul hialuronic și știți ce rol important joacă acesta în îngrijirea noastră zilnică, deoarece acesta hidratează și menține elasticitatea pielii, indiferent de tipul acestuia. Acidul hialuronic este acel ingredient minune care menține țesuturile hidratate. Un singur gram de acid hialuronic poate să susțină până la 6 litri de apă. Pe măsură ce înaintăm în vârstă, producția naturală de acid hialuronic scade, ceea ce duce la apariția ridurilor, uscăciunea pielii, dar și pierderea fermității. Ce este foarte important de știut în cazul acidului hialuronic este faptul că cremele cu acid hialuronic se împart în două mari categorii: cu masă moleculară mare și cu masă moleculară mică. Cremele cu masă moleculară mică se localizează în derm, pe când cele cu masă moleculară mare nu pătrund în profunzime și rămân la suprafață, ne lăsând tenul să se deshidrateze. Cremele cu masă moleculară mică sunt destinate tenului gras, deoarece acestea lucrează din interior către exterior. Pe măsură ce înaintăm în vârstă, producția de acid hialuronic scade, ducând la apariția ridurilor, pierderea fermității și uscăciunea pielii. Pentru a compensa această pierdere, este necesar să introducem în rutina noastră de îngrijire a pielii creme sau serumuri ce conțin acid hialuronic. Eu am ales să folosesc L'Oréal Revitalift, deoarece acesta conține două forme de acid hialuronic pur: 0,5% acid hialuronic cu masă moleculară mare și 1% acid hialuronic cu masă moleculară mică. Asta înseamnă că poate fi folosit pentru toate tipurile de ten, normal, mixt sau gras. Sper că informațiile pe care vi le-am oferit astăzi să vă fie de ajutor și ca pe viitor să alegeți crema potrivită tipului vostru de ten și să țineți cont de masa moleculară de acid hialuronic regăsită în creme sau în serumuri. După 30-35 de ani, este absolut important să introduceți în rutina voastră de îngrijire o cremă sau un serum ce conține acid hialuronic. Până data viitoare, vă mulțumesc tare mult că m-ați ascultat. Ne revedem! Vă pup!